Hoț. Du, omule, ești nebun, că că le dau... Păi, dar n-au, Aha! L-am făcut! la puști doar. Ia și tu Doar în la 3. puști poate să facă Ia și tu grupa în mare. 4. 3. E război. Yeah. Cum? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mai făcut manevră. Ce manevră Dar să nu fac? cred că am eu 7 Hai cărți. că ai 7, nu mai faci așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. S-a mor dacă am făcut vreo manevră ceva. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! Și n-am făcut nicio manevră. Și tot am făcut. Nu te pune cu puștica. Puștica? Ia și tu un 7. Ai puști, dă-i la puști aici. 5. Și a revenit prințesa ea. Ia-l și pe ăsta, că nu mă interesează. Cum te uiți la gărți. Ia-l și pe 9. Ia tu pe 2. Ia și pe ăsta. Și te uiți atâta. Ia băi, le ține între degete să nu